Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem așadar ce trebuie tu să știi, care este stadiul acestei situații. Bun. Văd aici că în momentul de față există o foarte mare atracție între voi, văd și provocări, văd și certuri. Pe de altă parte, ești într-o perioadă în care apar tot felul de provocări din relația cu ceilalți. Este o perioadă așa puțin dificilă. Pentru că, uite, este vorba despre un blocaj, da? Avem foarte multe cărți de spade, deci o puternică legătură cu zodii de aer, văd aici, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd o persoană stresată, dar și o persoană care se află într-un blocaj. Ceva s-a închis, ceva s-a finalizat în acest moment. Țin să menționez aici faptul că tot ceea ce tu gândești este foarte important în viața ta, în relația ta, pentru că aceste lucruri se materializează. Te nemulțumește ceva, te agită ceva, ori pe tine, ori pe celălalt, ori în relația aceasta lucrurile sunt destul de ciudate. Iar dacă ești o persoană singură, văd că îți este dificil să accepti acest aspect. Avem aici Cartea Puterii, o legătură cu zodia Leu. Așa cum spuneam, este o perioadă aici în care relațiile cu ceilalți sau această relație este mai provocatoare, apar discuții, certuri, apar tot felul de dorințe, tocmai pentru a ieși din acest blocaj. Și simt să transmit faptul că dacă amândoi vă puneți forțele la un loc, reușiți să depășiți această situație dificilă în care vă aflați. Pentru tine, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur, în momentul de față tu ai niște principii, ai niște standarde, știi foarte bine ce vrei. Văd că ești o persoană respectuoasă, ești o persoană care la rândul ei este foarte mult respectată de către ceilalți. Poate ești mai spiritual din fire, este o perioadă în care tu înveți lucruri, o perioadă în care experimentezi, dar mai mult decât atât este o perioadă foarte bună pentru tine, în care vrei ceva stabil, vrei ceva serios de la persoana aceasta sau în general de la viață. Te ghidezi foarte mult după regulile spirituale. Cealaltă persoană, Împăratul, o legătură cu un berbec. Sunteți două personalități puternice. Ai legătură cu cineva care are totul foarte bine stabilit. Poate să fie o persoană ușor încăpățânată, dar văd și o legătură cu cineva care cumva este prins într-o situație. Poate o situație legată de muncă sau ceva legat de un șef. Ai în jurul tău persoane puternice, persoane cu autoritate, în general în viață. Dar dacă ești într-o relație, vezi că această persoană este foarte sigură pe ea, este foarte impunătoare. Atunci când își pune ceva în minte, nimeni și nimic nu îl mai oprește. Deja a luat o hotărâre. În inima ta, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Ai aici de luat o decizie, poate în plan personal, în legătură cu familia ta, cu un copil, cu persoana iubită, în casă, în legătură cu niște prieteni, dar văd o atracție foarte mare pe care o ai și o dorință pentru a avea o relație stabilă. Parcă treci printr-o perioadă în care tu vrei să faci doar ceea ce simți, doar ceea ce te face fericit, împlinit. Cealaltă persoană, 2 de monede. Cealaltă persoană analizează foarte mult dorința ta, analizează foarte mult dragostea pe care o porți, dar văd aici că acest om în momentul de față este foarte indecis. În inima sa este prins între două persoane, este prins între două situații diferite, cântărește foarte bine situația cu tine.
Nu este o persoană care să știe foarte bine ce vrea în plan personal. Poate aici, pentru unii, discutăm despre faptul că ai o legătură cu cineva care jonglează cumva între două situații sau trebuie să ia o decizie și nu știe ce să facă. În mintea ta, faetonul, o legătură cu zodia Rac. Tu aici ești gânditor la o schimbare pentru sufletul tău. Lucrurile se mișcă foarte repede în viața ta. Ești foarte hotărât să faci acest drum. Ești foarte hotărât să te bucuri de triumful pe care îl ai, pentru că aici văd și un succes sau văd și o bucurie. Vrei ceva oficial, vrei ceva stabil. Pentru unii văd că aveți în minte ori o persoană de la drum, adică cineva care se află într-o altă țară, într-un alt oraș, sau este vorba despre o persoană care conduce foarte mult sau o persoană care face multe drumuri. Poate ai de rezolvat acum ceva legat de o mașină pentru alții. Cealaltă persoană, asul de monede. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva, doar că este o persoană care ia foarte greu decizii din punct de vedere personal. La muncă aici poate să-ți apară un nou început, un nou proiect, poate chiar un loc de muncă. Dacă nu lucrezi, vezi că apar oportunități să faci bani suplimentari. În momentul de față, această persoană de aici își dorește poate un nou început cu tine. Da? Se gândește să îți ofere ceva stabil, se gândește să îți arate că lucrurile sunt bune între voi. Apoi avem nebunul. Nebunul care, uite, vorbește aici despre un nou început. Da? Vorbește despre o etapă nouă, vorbește despre o situație diferită, un eveniment neașteptat care se poate întâmpla între voi și care poate schimba foarte mult situația. Surprize pe care le aveți, trăiri intense. Dacă ești o persoană singură, văd clar aici că apare cineva. Da? Din nou, nu știu de ce am spus nebunul. Da? Pentru că, uite, chiar a apărut. Deci aici pentru voi urmează o schimbare foarte mare. Foarte, foarte mare. Poate să fie un moment de sărbătoare între voi sau la o zi de sărbătoare, la o zi mare. Văd aici un mod neașteptat prin care tu vei reacționa sau niște evenimente neașteptate care se întâmplă aici în viața ta. Cealaltă persoană, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Aici văd că acest om va da dovadă de înțelepciune în toată această situație, va analiza foarte mult problema, dar văd aici că va alege să se retragă sau să stea puțin singur sau singură, tocmai pentru a analiza situația. Și în viitorul apropiat va fi sub influența unei persoane mai în vârstă sau sub influența unei persoane care este mai înțeleaptă, este o persoană sinceră, sigură pe ea. Dar văd și un mod matur prin care această persoană urmează să acționeze. În inima ta, judecata, văd faptul că în viitorul apropiat tu vei lua o decizie importantă pentru această relație, pentru că simt așa că planul personal sau dragostea pe tine te influențează foarte, foarte mult. Se clarifică ceva între voi. Iei o decizie foarte, foarte importantă legată de o revedere, legată de o perioadă în care lucrurile nu au funcționat. Cealaltă persoană, 6 de bâte, uite, o bucurie, da? O bucurie și poate chiar și un drum pe care îl face către tine. Te va respecta foarte mult pentru această decizie pe care o vei lua. Foarte mult. Să știi că aici, uite, poate să fie o bucurie care apare în casă, în familie, sau poate să fie vorba despre o bucurie din partea unui frate, din partea unei persoane apropiate, din partea unui prieten.
Lumea, wow, ce schimbări! Aici lumea vorbește despre o închidere în mintea ta, despre o bucurie, despre acel moment în care te eliberezi, te simți bine. Te simți în largul tău. Poate să fie aici chiar și o relație care să dureze foarte mult timp. Cealaltă persoană, soarele, o bucurie pentru acest om. Dacă ești într-o relație și lucrurile sunt puțin tensionate, aici văd o întâlnire între voi sau o conversație într-o zi de sărbătoare sau într-o zi sfântă în care lucrurile se clarifică. Uite, această persoană este foarte bucuroasă, da? Hai să vedem puțin despre ce este vorba, da? Ce vrea să spună, pentru că e ceva misterios aici care se întâmplă. Uite, este ceva legat de o sumă de bani sau este ceva legat de o plăcere foarte mare dintre voi, o discuție prin care se pot vindeca aceste probleme. Dacă ești femeie, totul depinde de acest bărbat care urmează să ia o decizie sau urmează să aibă parte de niște schimbări în viața lui sau în viața ei. Uite, apare un nou început, o bucurie neașteptată, o întâlnire și un moment magic. O femeie, uite, are un rol important. Poate să fie o femeie dulce, iubitoare, o femeie sensibilă, cineva care are noroc la bani, este o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin. Aici, uite, se primește o veste neașteptată. Ce înseamnă pentru tine acest nou început? Înseamnă o schimbare majoră, foarte rapid. O schimbare majoră, în sfârșit, uite, se clarifică lucrurile între voi. Se petrece acea discuție, acea întâlnire și uite, văd că e cu dragoste între voi, e cu stabilitate. Și tu aici vei afla niște secrete sau vei afla niște minciuni. Se închide o perioadă de falsitate, se închide o perioadă mai puțin plăcută. Da? Această persoană este bucuroasă în viitorul apropiat, dar văd și o tristețe. O tristețe legată de bani sau de o seriozitate, de o stabilitate dintre voi. Parcă reușiți să trasați niște reguli în relația asta, reușiți să faceți ca totul să funcționeze. Da, omul ăsta are aici un fel de supărare, un fel de pierdere. Ia să vedem. Uite, e ceva legat de un drum și de o problemă. Deci atenție cum o să conducă persoana asta, să nu aibă surprize. Aici, uite, îți va spune niște lucruri foarte interesante. Va spune în sfârșit ceea ce gândește. Hai să vedem puțin și mesajele de aici. Primul este că trebuie să elimini cumva frica din viața ta, da? Și cumva acest aspect se întâmplă în jumătate de an sau de jumătate de an experiențele tale sunt intense, da? Uite, ai 2 luni, deci în 2 luni sau ceva de genul acesta, din momentul în care vizionezi citirea. Uite, deci ceva care se întâmplă foarte rapid, începe acum, dar care se va derula cumva pe o anumită perioadă și ceva care urmează, da, să se clarifice aici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul,
apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.